Bună și bine te-am găsit la Legea Atracției! Astăzi ne vom centra atenția pe schimbare, pe ieșirea din zona de confort. Dacă crezi că ai nevoie de o transformare în viața ta, atunci acest material este fix ceea ce îți trebuie ca punct de început în procesul schimbării. Te rog să vizualizezi că îți vei edita propriul manual al schimbării interioare, calea ta unică de a-ți transforma viața în bine. Cea mai importantă afirmație pozitivă în acest context este "Eu sunt schimbarea". La prima vedere pare un clișeu, dar gândim așa pentru că este un tipar învățat. De cele mai multe ori, sistemul nostru de valori pe care îl însușim ne limitează fără să conștientizăm. Te invit să ieșim din sfera judecăților și a prejudecăților și să încercăm o perspectivă nouă, pentru că nu-i așa, în acest fel începe procesul schimbării. Hai să vedem de ce anume avem nevoie ca să obținem rezultate bune. Aș formula primul raționament al schimbării așa: sunt proactiv, am voință, încetez să fiu neatent, sunt atent, schimb. De aici o să începem. Înainte de a începe, dacă consideri informația prezentată în acest material utilă pentru acces rapid la conținut similar, te rog să te abonezi la acest canal de YouTube. Prin activarea clopoțelului, vei fi notificat de fiecare dată când un video nou va fi publicat. Când vrem să schimbăm lucrurile în viețile noastre, este clar că suntem nemulțumiți și apar conflictele interioare. Nu lăsa conflictele nerezolvate să rămână în interior. Nu te comporta ca și cum totul ar fi în regulă. Știi de ce? Pentru că cu cât funcționezi mai mult în acest mod, cu atât te vei scinda și mai mult într-un ritm extrem de periculos. Nu spun acest lucru de undeva din afară, am fost și eu aici. Suntem crescuți într-o cultură cu o structură defectuoasă. De ce spun asta? Pentru că interior suntem o identitate separată și încercăm să avem o proiecție exterioară mascată, total diferită de reala noastră amprentă energetică. Vrem să dăm bine în contextul social. Lupta aceasta continuă, te consumă constant, te usucă pe picioare. Și orice conflict nerezolvat, îngropat, va începe să aibă o proiecție monstruoasă în procesele tale de gândire și aceste proiecții, aceste umbre, or să crească exponențial cu acel reflex de a te retrage și mai mult în sine, de a te ascunde și mai mult și, foarte important, de a abandona forul interior, de a te depărta periculos de mult de ceea ce ești cu adevărat. Și uite, aici este un punct critic. Această îndepărtare de acel zgomot interior, pentru că e un haos total acolo, nu face decât să adâncească problema, pentru că în acest fel nu o să înfrunți harababura aceea internă, fugi și te vei agăța de tot felul de chestii din afară care să te țină departe de toată acea dramă, de toată acea dezordine și incoerență individuală. Și atunci simți că rămâi doar cu proiecțiile, cu umbrele, ca în peștera lui Platon. Este neapărat nevoie să îți muți centrul de atenție în interiorul tău, să nu mai fugi de ceea ce te definește cu adevărat. De ce este important acest lucru? Pentru că există în univers o lege a oglindirii și ceea ce ești interior vei reflecta în exterior. Să porți tot timpul aceste măști ale conformismului e un act care distorsionează foarte mult această reflexie și îți pierzi identitatea. De aici încolo ne confruntăm cu depresia, adicția cu numeroasele ei forme, lipsa de orizonturi și treptat deteriorarea sănătății fizice și psihice. Anticii știau de această lege a oglindirii. Este foarte important să înțelegem această lege și să o aplicăm în viețile noastre. Îți recomand un material conceput de mine pe tema celor 7 oglinzi eseniene. Găsești linkul către video în primul comentariu al acestui material.
m-am gândit ca în fața fiecăruia dintre cele 7 oglinzi să ne punem cel puțin o întrebare și să ne dăm un răspuns care să ne ajute să identificăm problemele cu care ne confruntăm. Află în fața cărei oglinzi apar blocajele tale. Este primul pas decisiv spre schimbare. De o mare importanță este și filozofia hermetică, care se bazează pe lucrările lui Hermes Trismegistul. Hermes Trismegistul era numit de 3 ori mare pentru că se credea că el cunoaște cele 3 părți ale înțelepciunii Universului. Alchimia, unii zic cum funcționa soarele, dar zic că e mai complex de atât, astrologia, cum funcționau stelele, și teurgia, cum funcționa divinitatea. Un citat celebru al acestuia este: ce e deasupra este la fel cu ceea ce este de desubt și ceea ce este interior este la fel cu ceea ce este afară. Dacă există coerență interioară când funcționăm sănătos, când sistemul este integru, având în vedere ceea ce ne învață conștiința cuantică, anume că suntem interconectați, m-am gândit că este nevoie să alcătuim și o coerență exterioară, cu alte cuvinte să ne unim forțele și să funcționăm într-un sistem bine integrat. Este adevărat că echilibrul și vindecarea fiecăruia dintre noi vine din interior. Există acea putere infinită atunci când ne conectăm cu acea conștiință superioară. Însă dacă pe acest canal am colabora și am creat un mesaj grandios care să capteze atenția mai multor oameni și în acest fel să elibereze acel potențial creativ pe care îl găsim în fiecare dintre noi, hei, asta aș numi eu putere. Și această putere nu are nicio legătură cu forța pe care de cele mai multe ori, din cauza unui ego exacerbat, dorim să o exercităm asupra celorlalți. În acest sens, într-un material viitor, aș vrea să vorbim despre cartea Putere versus Forță, scrisă de David Hawkins. Este o carte pe care o recomand cu căldură. Acest canal de YouTube este o invitație trimisă fiecăruia dintre voi de a dezbrăca, cel puțin într-un act ludic, haina așa zisei rațiuni și rigidități, acea iluzie conform căreia ai fi în control, și te invit să privești lumea și pe tine însuți, pe tine însăți, prin ochii unui copil. Mă adresez tuturor, indiferent de vârstă. Am fost greșit învățați, aș merge până la a spune dresați, că fiecare vârstă are proiecțiile sale distincte asupra realității. Știu și eu din manualele de psihologie, ca absolvent, că există această indexare riguroasă a dimensiunii ființei pe categorii de vârstă, psihologia vârstelor. Și de aici se produce acel dezastru, scindarea totală. Ne trezim că ne-am însușit ceva care se numește instruire, set de valori, principii. De fapt, o integrare într-un tipar dezirabil și o facem într-un act inconștient de învățare, străin total de actul de conștientizare. Și apoi pe acel principiu tot însușit automat că ceea ce este categorisit drept normal este și bine, vom funcționa cu rigurozitate într-un program îngust, linear, cu o traiectorie de cele mai multe ori devastatoare. Și atunci, de ce n-am schimbat asta? Epigenetica, neuropsihologia, toate cercetările și rezultatele noi ne plasează pe o direcție sigură, aceea a schimbării. Există un flux, există întotdeauna o dinamică. Într-un univers fluid, energetic, non-linear, noi ne încăpățânăm să rămânem statici și înțepeniți în conceptele acelea care de cele mai multe ori sunt depășite, sunt perimate. Și atunci alege să fim precum piatra, nu împrumutăm în natura noastră interioară curgerea apei, refuzăm dinamica. Este celebru acel citat al lui Bruce Lee. Citez: golește-ți mintea, fii fără formă, fără model, ca apa. Acum dacă pui apă într-un pahar, apa devine paharul. Dacă pui apă într-o sticlă, ea devine sticla. Dacă pui apă într-un ceainic, apa devine ceainicul. Acum apa poate curge sau se poate sfărâma. Fii apă, prietenul meu.
Am încheiat citatul. Cu alte cuvinte, dacă nu alegem dinamica și flexibilitatea, atunci de ce ne mai mirăm că avem orizonturile închise, fără speranțe prea multe, fără planuri de viitor, guvernați de inerție? Așa că trebuie să țineți cont că este vorba de un act participativ, nu de o poziționare pasivă vis-a-vis de tot ceea ce menționez în acest video. Până la urmă, asta înseamnă să fim prezenți. Așadar, te voi ruga să faci niște exerciții simple care te vor ajuta să identifici automatismele. Într-un material viitor am să prezint un model, un ghid care te va ajuta să faci aceste exerciții menite să aducă acea schimbare pozitivă în viața ta. Ar trebui să fie o deviză pentru noi toți aceasta. Sunt proactiv, nu aleg pasivitatea. Este prima afirmație care poate perturba o existență liniară desfășurată pe pilot automat. Este vorba de efectul de fluture din viața ta pe care conștient îl aplici ca să înlături predictibilitatea. Există o vorbă în bătrâni: cu voința muți munții. Este clar că este nevoie să ne mutăm centrul de atenție, sau mai bine zis, de neatenție, pentru că despre acest concept este vorba. Suntem mai mult neatenți în general decât atenți. Așadar, acesta este începutul schimbării. Atenția! Mulțumesc că m-ai urmărit și sper că ți-am captat atenția. Dacă tot pornim de la ideea de a fi proactiv, mi-ar plăcea să împărțim idei în comentariile acestui material. Pe data viitoare! Dacă ți-a plăcut acest material sau nu, te rog să îi acorzi un like sau un dislike. De asemenea, dacă vrei să împarți ideile și viziunea ta cu ceilalți, simte-te liber să plasezi un comentariu despre acest material. Pentru acces simplu la conținut similar, te rog să te abonezi la acest canal și să activezi clopoțelul pentru notificări.